Salutare, dragilor! Astăzi vreau să vă arăt cum noi ne putem loga în cabinetul nostru personal Pharmacy imediat după înregistrare. După ce am trecut pe link, am făcut înregistrarea, nouă ne vine mesaj în adresa noastră de e-mail. Da? Am deschis mesajul și deci aici vedem, iată, felicitarea. Și avem scris adresa companiei Pharmacy, unde noi ne putem loga, respectiv avem și numărul nostru de consultant. Copiem numărul de consultant, așa, și apăsăm aici pe aceste date. Deci noi suntem pe site-ul oficial al companiei Pharmacy. Aici în partea dreaptă sus avem un omuleț. Apăsăm pe acest omuleț și ne apare așa o ferestruică unde noi trebuie să introducem datele noastre. Respectiv, aici noi punem numărul nostru de consultant, da? Și aici parola. La mine a apărut parola deoarece eu am memorat-o. Voi scrieți parola care ați pus-o la înregistrare și neapărat trebuie să apăsăm aici pe bifă ca să ne țină minte, adică să fie mereu logați. Și intră în cont. Iată, noi suntem în contul nostru Pharmacy. Sper că videoul meu vă va fi de folos.